Top 3 greșeli pe care le fac oamenii care au câini reactivi. 1. Se gândesc că dacă al lor cățel are probleme în relație cu alți căței pe stradă pe timpul plimbării, atunci soluția este să facă cât mai multă expunere, ceea ce nu este funcțional. Cui pe cui nu se scoate atunci când vorbim de reactivitate, cui pe cui de obicei agravează problema. A doua greșeală. În momentul în care un cățel intră în raza vizuală, dar intră în acest spațiu de siguranță, oamenii încearcă, șezi, așteaptă. Măi, nu. Pentru că al tău cățel în momentul ăla este speriat. El se simte amenințat de căței, că asta înseamnă reactivitatea. El spune, ok, vine un potențial inamic, ne omoară. Și tu ce îi spui? Pune-te în șezi. Ca și cum îi spune un militar, lasă arma jos. Și el spune, bă, dar vin rușii, nu contează, lasă arma jos. A treia greșeală este să încerci să-i distragi atenția cu mâncare. Și cu siguranță ai văzut că cățelul tău refuză mâncarea. De ce? Pentru că în momentul ăla lui e frică de moarte.